Am reușit să-i conving să denumim organizația Liga Studenților pentru un motiv foarte simplu. Am zis, mai copii, zic, să punem un nume care nu are nicio legătură cu nicio structură cu care am noi obișnuiți în timpul comunismului. Pentru că noi aveam fronturi, fusese Frontul Democrației și Unități Socialiste, nu mai spun asociații și așa mai departe. Ligi nu erau. Era însă Liga Culturală pentru Unitatea Românilor, de care știam, al lui Nicolae Iorga, o asociație foarte importantă care a militat pentru Unirea din 1918. Și cred că de acolo m-am inspirat și am propus, și propunerea mea a fost acceptată de colegi, să numească Liga Studenților, ceea ce a fost important pe această rețea de vechi colegialități și prietenii literar-culturare, împreună cu alte inițiative care au apărut, cum să spun, fără niciun fel de contribuție de-a mea, că multă lume se organiza în toate zonele, în facultăți și așa mai departe, noi am reușit ca în 30 decembrie deja să fim o organizație la nivel național cu câteva mii de oameni, cu structuri de conducere, am făcut alegeri în primul rând. Alegerile le-am făcut în decembrie și le-am refăcut în ianuarie ca să participe toți studenții. Deci era o organizație constituită democratic cu instrumentele oricăror democrații, firești, votul, alegerea, responsabilitatea în funcții. Așa se explică de fapt ce a urmat. Se au tot felul de povești, că a venit unul la o tribună, altul a venit și a dat un mesaj. Nu, acolo au fost mii de studenți care au lucrat organizat, inteligent și serios și cu multă muncă. Când am deschis balconul pieței universității prima dată, a fost în ianuarie 90. Deci la o singură lună, de era pe 21 ianuarie. Deci gândiți-vă că noi atunci am avut 1000 de oameni de ordine. Europa FM, pe aceeași frecvență cu tine.